Despre întristare. Aceasta deoarece întristarea este una dintre cele 8 patimi fundamentale care stau în calea mântuirii, iar în zilele noastre am putea să subscriem în categoria acestei patimi depresia, care afectează nenumărate persoane. Invitatul emisiunii noastre este preacuviosul părinte Protosinghel Teofan Mada, inspector în cadrul Centrului Eparhial al Arhiepiscopiei Aradului. Preacuvioase părinte, vă sărutăm dreapta, vă mulțumim că ați acceptat invitația noastră, bine ați venit în Viața Cetății la Radio Trinitate. Mulțumesc pentru invitație și adresez radioascultătorul în cântul răspună dimineața. Preacuvioase părinte, depresia afectează astăzi numeroase persoane, cauzele ei nefiind întotdeauna bine identificate, motiv pentru care această stare deopotrivă mentală și sufletească persistă. Ce ne spune Biserica prin Sfinții ei părinți despre întristarea care își face loc în sufletul omului? Care sunt cauzele ei? Desigur, este un proces foarte complex. După cum știm, stresul amărește o mare parte a oamenilor, stăpânește o lume întreagă, încât devine boala secolului nostru. Și aș vrea să spun aici că abordarea acestor subiecte este complexă și chiar interștiințifică. Se poate constata faptul că închiderile ermetice între diferite științe încep să se prăbușească. Și nimeni nu poate să spună celuilalt vorba pe care o adresează în 1 Corinteni Apostolul Pavel: nu am nevoie de tine, Hriansu Ukeho. Adică umanitatea nu se conduce numai printr-o comunitate universală de dependență între popoare, dar și printr-o unitate universală în care se adeverește concepția părinților despre liturgia cosmică, unde toate se unesc într-o sinfonie și interdependență reciprocă. Toate acestea sunt valabile și în legătura teologiei cu medicina și îndeoseba bisericii cu psihiatria, și una și cealaltă au ca subiect omul. Eu nu am să mă refer aici la relația aceasta între teologie și medicina asupra problemei stresului, tristeții sau depresii, ci aș dori să prezint câteva considerente pentru a descrie cât mai elocvent acest fenomen al tristeții, cum eu l-am intitulat într-o carte a mea, Tristețea stresului, și în același timp stresul tristeții. Tipul stresat e trist, temător, scindat, mohorât, plictisit, obosit și dezamăgit. Stresul provine dintr-un gol sufletesc pe care omul încearcă să-l acopere, să-l umple. Totodată, cultura modernă este ea în sine individualistă, și într-o astfel de cultură, egoismul devine cauza și rădăcina tuturor păcatelor. La rândul ei, cultura tehnică și conștiința tehnologică, mijloacele moderne de comunicare au dus nu de puține ori la răcirea relațiilor interpersonale și închiderea în carapacea relațiilor interpersonale, în carapacea individualismului. Deși oamenii, noi toți ne înghesuim în autobuze, în săli, pe aeroporturi, în arene, în teatre sau la școală, cu toate acestea noi rămânem îngrozitor de singuri. Lipsa iubirii adevărate dintre oameni este cauza tristeții omului. Iubirea adevărată îl desleagă pe om de situațiile bolnave și îl leagă cu desăvârșirea. Îl face pe el calm, foarte liniștit, iubitor de înțelepciune și de Dumnezeu. Apoi, anumite fenomene, ca aceea a lăcomiei sau a iubirii, patimilor tropești, ele împreună vor avea mereu ca soțitor stresul, deoarece acestea în sine nasc și întrețin stresul. Dorința de a ști cât mai multe, de a călători cât mai mult, de a schimba ceva în viața lor, oamenii conțin un entuziasm la început, dar treptat acest entuziasm se stinge, iar mai apoi devine un gol și un vid duhovnicesc. Stresul epuizează rezistența omului, vitalitatea lui, încât el rămâne neconsolat, nemângâiat și neîmplinit. Societatea în ansamblu încearcă prin consumism astăzi, într-o cultură a neoliberalismului, să alunge acest vid al omului, dar și acesta stresează, pentru că ceea ce trebuie să schimbe este viața sa. Filantropia bogaților, nu de puține ori, demonstrează lucrurile că sunt de suprafață și de multe ori
acest act este lipsit de har. Viața de astăzi ascunde multă nefericire. Tinerii sunt suferinți fără suferință. Înfricoșați și nervoși, agitați și plictisiți. Prin urmare, se naște o întrebare firească. Merită ca cineva să se lupte pentru împlinirea unui mod de viață care conduce la izolare și stres? Sau de ce să mărim averea și confortul, puterea și slava, dacă lupta se transformă într-un stres mare? Rezultatul prezenței stresului în viața oamenilor sunt amare. Întunericul întristează sufletul și nu lasă pe cel stresat să învețe, să asculte, ca să fie învățat să studieze, să se roage, să se concentreze, să se adune și să fie smerit cu inima. Lipsește din viața lui îngăduința, bunătatea, starea de răbdare și blândețea, iar în locul lor găsim graba, starea de nervozitate, mânie, furie, relații interpersonale perturbate și confuze. Cam acestea sunt câteva idei de ansamblu asupra fenomenului tristeții, stresului și stresului tristeții. Preocupese, părinte, în fiecare zi vedem la televizor o realitate contrafăcută, am putea spune, iar aceasta pentru că ceea ce aparent este bun este supradimensionat, la fel și tot ceea ce este rău este prezentat într-un fel hiperbolic. Iar acest aspect nu este singurul care debusolează în societatea de astăzi. Cum reușim să ne păstrăm mintea limpede? Da, este un lucru foarte complex asupra minții și asupra puterii de discernere a informațiilor. În orice caz e nevoie astăzi asupra mediei și asupra receptării mediei în ansamblu o mare discernământ. Cred că viețile cea mai necesară astăzi este discernământul, puterea de a face distinție pe o testatură pe internet, puterea de a accesa un canal de televiziune sau a respinge un alt canal, puterea de a primi o informație sau de a discerne informație. Desigur, mi se cere astăzi un discernământ deosebit și este cu atât mai greu de obținut cu cât discernământul în relație cu media, cu informația, ca telespectator sau radioascultător, nu este atât de ușor de obținut. Noi trebuie să creăm, în primul rând, acele pârghii prin care oamenii să înțeleagă cum să discearnă informația. Din nou, iar un lucru foarte complex. Trebuie să înțelegem că trezvia minții are un rol foarte important aici și un lucru cu toate foarte important este acela că Hristos este singurul om sănătos cu adevărat și fără de El nu vom putea încerca niciun fel de vindecare sau de a elimina orice rădăcină de boală în afară de puterea lui Iisus. Sigur, puterea lui Iisus este o putere întrupată care vine în viața noastră, în mintea noastră, vine în cugetul nostru. De aceea orice vindecare este posibilă numai ca integrare în Hristos, singur om cu adevărat sănătos. De aceea, da, vă ascult. Precuvesă, părinte, ați vorbit despre sănătatea care pornește de la Mântuitorul nostru Iisus Hristos. Aș vrea să folosesc, să mă refer acum la o expresie pe care Sfântul Apostol Pavel o folosește în a doua sa epistolă către Corinteni, în capitolul al șaptelea. El scrie destinatarilor epistolei sale că acum mă bucur nu pentru că v-ați întristat, ci pentru că v-ați întristat spre pocăință. Putem vorbi așadar în legătură cu această vindecare despre care ne vorbeați, putem vorbi în spiritualitatea ortodoxă despre o întristare benefică sufletului? Da, există o întristare benefică, pentru că fenomenul este foarte complex al tristeții. Dacă ar fi să urmărim descrierea filocalică a părinților ca Nichita Stisatul sau Maxim Mărturisitorul sau Ion Casian, am vedea că părinții fac o descriere a tristeții în sensul că o văd o stare abătută a sufletului care se alcătuiește la gândurile mâniei. Cu toate acestea, părinții vorbesc despre o putere naturală a tristeții care este dită de Dumnezeu în sufletul omului. Putere care, în schimb, este pervertită. Deci tristețea pătimașă, să spun eu, este o pervertire a disponibilității tristeții naturale sau o stări a firii
care nu este în sine nici rea, nici bună și care a fost lăsată de Dumnezeu în suflet pentru a fi folosită în mod, să spun, pozitiv, în vederea apropierii de Dumnezeu, și anume tristeța ca o stare legată de săvârșirea păcatului, ca o părere de rău pentru săvârșirea păcatului, tristeța care devine astfel temei al pocăinței. Dar această stare naturală a sufletului care a fost lăsată de Dumnezeu, tocmai pentru ca omul să se întristeze pentru păcatele sale și să se îndrepte spre Dumnezeu, este pervertită în cazul omului pătimaș, și atunci tristeza devine o patimă. O patimă care se manifestă prin tristețea, nu pentru păcatul săvârșit, pentru imposibilitatea săvârșirii anumitor păcate sau ca urmare a săvârșirii anumitor fapte, dar nu împletită cu pocăința, cu părerea de rău pentru săvârșirea acelui păcat. De aceea, uitați, părinții în biserici vorbesc foarte frumos de această facultate naturală a tristeții după Dumnezeu. Deci unii părinți chiar urmesc fericita întristare a dorinței omului de a căuta pe Dumnezeu, de a se îndrepta și de a își înnoi viața. E un proces foarte complex, sigur, părinții vorbesc și despre terapia întristării, adică de vindecarea întristării pătimașe, și sigur ei pleacă de la anumite cauze care produc tristețea pătimașă, iar ca modalitate de vindecare, desigur, părinții propun vindecarea cauzelor care duc la terapia, la întristarea pătimașă. Preocupează, părinte, revin acum la ceea ce vorbeam la începutul acestei rubrici, răspunsuri duhovnicești, despre întristare, și aș vrea să vă adresez următoarea întrebare. Aparent ne întristăm din cauza unor factori din afara noastră, care nu țin de noi, da. Sunt situații în viața noastră. De aceea, de ce să fie întristarea un păcat? Ba chiar este considerată una dintre cele 8 patimi care ne stau în calea mântuirii. De ce este păcat, dacă e cauzată de factori care aparent țin nu de noi? Aparent, evident, aparent nu țin de noi, pentru faptul că sunt anumite forme pe care părinții le arată cum se identifică tristețea pătimașă. Așa că, de pildă, părinții vorbesc despre supărare, vorbesc despre necaz, vorbesc despre spismă sau invidie, despre ură, despre clevetire, osândire sau bucuria de rău celuilalt, pentru că în concepția părinților toate acestea lucrează în relație cu tristețea. Și dacă am luat fiecare lucru și l-am descrie, am vedea foarte bine că ele se interinfluențează între ele pentru a crea tristețea pătimașă. Fără îndoială că una dintre cauze tristeții este lipsa împlinirii uneia sau mai multe dorințe, lipsa unor din partea lumii, lipsa împlinirii chiar unor plăceri trupești. Sunt o maximă trusitor, o mod deosebit insistă asupra faptului că rezultatele împlinirii oricărei plăceri trupești păcătoase aduce după sine o tristețe în suflet. Deci o tristețe care vine din pierderea harului Dumnezeu. Tristețea vine apoi în urma mâniei. De ce ne mâniem pentru un motiv sau altul? După ce trece mânia, tristița cuprinde sufletul. Tristița cuprinde sufletul odată pentru că prin mânie am pierdut harul Dumnezeu și sufletul nostru rămâne gol. Această tristețe este împletită cu amintirea răului, amintirea răului pe care ceilalți ni l-au prilejuit. Și atunci tristețea tot așa este produsă și de o jignire care ne-au produs-o ceilalți. În afară de aceste cauze, părinții vorbesc că tristețea este o lucrare chiar a celui rău, a diavolului. Este acea tristețe care ne cuprinde sufletul fără a fi aparent o cauză concretă. De obicei, această stare este legată de pierderea harului într-un motiv sau altul, și atunci sufletul este cuprins de tristețe. De aceea părinții vorbesc în general de tristețe ca o boală a sufletului, pentru că ele au cauze care vin din noi, din sine, din mintea noastră sau din sufletul nostru, din puterile sufletești, desigur, cu influență și din mediul de viață, din condiții care, să spunem noi, ar fi obiective. Preocupează, părinte, ați amintit de pierderea harului lui Dumnezeu în viața noastră din cauza păcatelor noastre, din cauza mâniei, din cauza greșelilor noastre. Am vorbit, iată, despre întristare, despre depresie. Care este remediul contra acestei patimi? Să fie oare bucuria? Și cum o putem cultiva, da, în viața noastră? Este bucuria întâi de toate, pentru că bucuria este esența Evangheliei. Dacă am vrea să reproducem Evanghelia,
am reproduce prin cuvântul bucurie. Și bucuria vine în relație cu învierea, cu cuprinderea noastră în taina învierii, în taina celui înviat, a Domnului cel înviat. Într-un psalm latin de traducere veche, în Biserica Apostolică se spune Resurrexi et ad hoc tecum sum, adică am înviat și sunt încă și întotdeauna cu tine. Adică Dumnezeu cel înviat e cu noi. Noi suntem fii și fiicele învierii și suntem chemați toți la înțelegerea acestei taine a învierii în viața noastră și mai ales în istorie. Dacă ar fi din nou să spunem ce este creștinism, am spune creștinismul este bucurie și creștine i-am definit printr-o expresie din nou latină spe gaudentes, adică bucuroși prin nădejde. Remediile, sigur, sunt duhovnicești de a lucra în viața noastră asupra tristeții, asupra stresului, asupra depresiei. Sunt, sigur, teme foarte complexe și noi am vorbit aici doar despre câteva chestiuni liminale. Trebuie apoi să înțelegem că Evanghelia iubirii și a vieții este mereu și Evanghelia milostivirii, care se adresează omului concret și păcătos, care suntem noi, pentru a ridica din orice cădere, inclusiv de a restabili din orice stare, cum e aceea de depresie, de tristețe. Nu există pentru om alt izvor de speranță în afară de milostivirea lui Dumnezeu, iar biserica astăzi e chemată să transmită lumea acest foc al milostivirii, în milostivirea lui Dumnezeu, lumea va găsi pacea care biruie stresul, tristețea sau depresia. Iar noi, ucenici Domnului, trebuie să ne aplim misiunea astfel încât să împărtășim programul care este acela al samariteanului milostiv. Ce este acest program? Este o inimă care vede. Pentru că cel bolnav, cel cu stres sau cu depresie, are nevoie de ajutor. E prima constatare în vindecare. Să constat că am nevoie de ajutor. După aceea, îndreptarea spre biserică, că biserica este un spital duhovnicesc infinit al sufletelor și al trupurilor, după expresia lui Ioan Gura de Aur, care are ca scop transformarea oamenilor în icoane vii al lui Dumnezeu. Deci biserica după aceea este o taină, pentru că ea transformă lucrurile prin ceea ce este ea. Ea tămăduiește atât cu cele pe care le are, dar și cu ceea ce este. Și acest punct este foarte important. Noi în biserică de obicei căutăm mijloacele mântuire sau vindecări, dar mântuirea se găsește în însăși faptul bisericii și al integrării în aceasta. Biserica este apoi familia lui Dumnezeu în lume. Noi toți trebuie să înțelegem acest lucru. În această familie nimeni nu trebuie să sufere din cauza singurătății, pentru că singurătatea este o altă cauză a omului trist sau omului care are depresie. Creștinii sunt chemați să conștientizeze tot mai mult că suntem familia lui Dumnezeu și să facă vizibil aceasta în sat, în cartiere, în orașe. Iubirea Domnului, nu? Biserica este disponibilă să-și ofere colaborarea cordială pentru transformarea întregii civilizații umane contemporane într-o civilizație a iubirii, pentru că esența creștinismului aceasta este. Inclusiv școala pocăinței este o școală a iubirii. Deci pocăința nu este ceva negativ sau pesimist. E o școală a iubirii. Iubirea nu se exprimă numai prin gânduri bune și fapte, dar și prin rugăciune. Iar rugăciunea este o taină unde inima vorbește inimii. Iar rugăciunea ne permite să pătrundem cumva în înțelegerea vieții creștine ca și chemare la sfințenie, experimentată ca dorință intensă a inimii umane de a intra în comunie intimă cu Dumnezeu ca persoană, chiar cu inima lui Iisus Hristos. Deci, biserica e locul în care, prin cultul liturgic, care adună oamenii în comunie iubitoare între oaltă și în Dumnezeu, să ofere vindecare tuturor bolilor, cum am spus, a teme care avem noi astăzi, a depresiei, tristeței sau a întristării. Preocupează, părinte, lupta cu întristarea este o luptă cu gândurile.
Începutul bun în viața noastră trebuie să fie așadar un gând bun. Ne-ați amintit că începutul vindecării este Mântuitorul Iisus Hristos. În finalul ediției de astăzi a emisiunii noastre, vă întrebăm, care credeți că trebuie să fie gândul nostru bun, pentru ca niciodată să nu ne lăsăm cuprinși de întristare? Gândul nostru bun este, în primul rând, eu să mă refer aici la tema care am avut-o, noi trebuie să ne amintim de demnitatea noastră, demnitatea de creștini, pentru că fiecare om în această lume este un ipostas, este o persoană irepetabilă și are o slujire bine definită, încredințată nouă de Dumnezeu. Eu am misiunea mea, spunea un cardinal britanic, Newman, sunt un inel într-un lanț, o legătură de conexiune între persoane. El nu m-a creat pentru nimic, voi face binele, voi împlini lucrarea lui, voi fi un înger de pace, un predicator al adevărului chiar în locul meu. Dacă fac aceasta, voi asculta de poruncele sale și îl voi sluji în vocația mea. Iată, etosul bisericii de acest sentiment puternic de încredere în Dumnezeu, de relația noastră cu Dumnezeu și un gând că Dumnezeu cel Fiu este cu noi, e cu fiecare în parte și în orice suferință, în orice necaz, numai Iisus Hristos ne poate ajuta pe noi, pentru că El este, cum am spus, singurul om sănătos cu adevărat, nu pentru că este Dumnezeu, pentru că lui Dumnezeu nu se poate aplica noțiune de sănătos și bolnav, ci pentru că firea lui umană, eliberată de stricăciunea moștenită și unită în continuu de bunăvoie și liber, datorită ipostasului, adică unirea personală cu Dumnezeu, depășește stricăciunea și moartea. Iar răspunsul nostru este Iisus Hristos, pentru că aici răspunsul este relație cu vindecarea, cu tămăduirea, cu fericirea noastră, cu taina noastră legată de învierea în El și cu împărăția sa. Răgoveasă Părinte, vă mulțumim foarte mult că ne-ați fost alături în această dimineață și am vorbit, iată, despre una dintre cauzele întristării, despre depresie, despre una dintre cele mai grave patimi care marchează societatea în lumea de astăzi. Vă mulțumim foarte mult și mulțumesc, vă mai așteptăm la Radio Trinitas. Da, mulțumesc că mi-ați dat posibilitatea să adresez câteva gânduri radioascultătorilor din România. Preacuvioasă Părinte Protosinghe, îl sărutăm dreaptă, vă mulțumim foarte mult. Mulțumesc și eu. Stimați ascultători, a fost alături de noi ca invitat al răspunsurilor duhovnicești Părintele Protosinghe Teofan Mada, inspector în cadrul Centrului Eparhial al Arhiepiscopiei Aradului.